Aventuri în lumea calităților și a defectelor. Calități și defecte mână în mână fac din noi o lume mai bună. Cu busola din sufletul meu găsesc lumina chiar de mi-e greu. Calități și defecte mână în mână fac din noi o lume mai bună. Cu busola din sufletul meu găsesc lumina chiar de mi-e greu. Găsesc lumina chiar de mi-e greu. Ruxandra, Georgia și portalul magic. În orașul Sibiu, așezat la poalele munților, într-o seară liniștită de toamnă, când luminile se aprind încet în ferestre, o poveste era pe cale să înceapă. Două surori, Georgia și Ruxandra, își încheiau ziua așa cum le plăcea lor cel mai mult, citind împreună. În seara aceea erau fascinate de cartea O călătorie în lumea calităților și a defectelor. După aceea, ce s-a întâmplat? A trebuit să aleagă. În lumea calităților și a defectelor, fiecare alegere schimbă povestea pe care o trăiești. Crezi că lumea asta există cu adevărat? Uneori, poveștile sunt mai adevărate decât credem. Spre deosebire de alte dăți, în seara aceea povestea nu avea să se încheie, abia începea. Deodată, cartea a început să strălucească, nu ca o lanternă, ci ca o poveste care se trezește. Ruxandra, cartea luminează. Din carte au ieșit două lumini, una caldă, alta rece. Parcă ne cheamă. Luminile s-au unit și au făcut o poartă din lumină. Mi-e puțin frică. Și mie, dar parcă e o frică bună. Ruxandra, nu mai simt patul. Ține-mă de mână. În cameră, totul a rămas liniștit, iar cartea strălucea în continuare. Cartea magică le-a purtat pe Ruxandra și Georgia într-o lume cu totul specială. O lume împărțită în două drumuri. Un drum era luminos și plin de viață, celălalt era întunecat și fierbinte. Ruxandra, unde suntem? Nu știu, dar simt că aici fiecare pas contează. În lumea calităților și a defectelor, nu ești împins pe niciun drum. Tu alegi. Iar fetele au ales. Deodată, lângă ele și-a făcut apariția cineva. Bine ați venit în lumea calităților și a defectelor. Este și o lume a emoțiilor, însă alegerile vă aparțin. Cine ești? Sunt calmul. De asta e atâta liniște. Mă simt foarte bine. Când ești liniștit, gândurile se așează, iar inimile se ascultă mai bine. Ce urmează acum? Acum veți începe să descoperiți lumea calităților și a defectelor. Și au plecat cu toții la drum. Uite, se apropie cineva. Nu pare speriat deloc. Pentru că el știe încotro merge. Bună, eu sunt curajul. Vin când o persoană vrea să facă un pas înainte. Dar ea de ce vine așa încet? Eu sunt Frica. Apar ca să vă protejez și să vă spun. Fiți atenți! Și cine are dreptate? Niciunul nu greșește, însă numai eu te pot duce înainte, chiar și când frica vine cu mine. Deci puteți merge împreună? Sigur că da, atunci când gândim cu calm. În timp ce povesteau, un alt personaj își făcu apariția. Eu sunt Furia. Apar când sufăr o nedreptate. Nu vreau să fac rău. Vreau doar să fiu ascultată. Și ce se întâmplă când nu ești ascultată? Devin mare, iar când sunt înțeleasă, mă liniștesc. Emoțiile apar oricând, calitățile ajută, defectele încurcă, însă alegerile sunt ale voastre. Atunci alegem cu calm. Și mergem înainte. În lumea calităților și a defectelor, emoțiile nu sunt dușmani. Ele devin prieteni când învățăm să alegem. Deodată, pământul s-a cutremurat ușor, iar din adâncul lui a izbucnit o lumină strălucitoare care creștea tot mai mult. Din acea lumină a apărut o busolă magică, înconjurată de cercuri de lumină care se răspândeau domol în jur. Toți au privit uimiți. Nu era o busolă obișnuită, ci una care arăta drumul din interior.
Georgia s-a apropiat hotărâtă de ea și a luat-o în brațe. O busolă arată drumul. Ea nu arată unde mergi, arată ce simți. Un foșnet o sperie pe Georgia. Acul se duse la frică. Nu e corect. Acul sări imediat la furie. Înainte să alegi, oprește-te o clipă, inspiră lent. Deci, eu mișc acul? Emoțiile îl mișcă, alegerile îl așează. Dar dacă arată ce simt, înseamnă că nu pot să mint busola? Așa e, dar să știi că busola nu se supără dacă te simți speriată, nici dacă ești furioasă. Ea spune adevărul ca să te ajute, nu ca să te judece. Deci, emoțiile nu sunt greșeli. Nu, sunt mesaje. Eu apar atunci când ceva contează cu adevărat și nu vreau să-l pierd. Eu apar când ceva pare nedrept. Eu apar când alegi să mergi mai departe, chiar dacă îți tremură genunchii. Și tu, calmul, când apari? După ce asculți pe toți. Deci, nu trebuie să scapi de emoții. Nu trebuie să câștigi împotriva emoțiilor, trebuie să le conduci. Asta înseamnă să alegi. În lumea calităților și a defectelor, emoțiile nu sunt dușmani, sunt semne de drum. Frica te oprește, furia te împinge, curajul te ridică, iar calmul te ajută să alegi. Pentru că adevărata aventură nu este unde ajungi, ci cum alegi să mergi. Iar Georgia și Ruxandra nu au ajuns aici întâmplător. Fără să știe încă, fetele au fost chemate într-un moment în care echilibrul acestei lumi începea să se clatine. Dragi copii, ce credeți? Portalul este deschis încă sau Georgia și Ruxandra vor rămâne în lumea calităților și a defectelor? Calități și defecte sunt toate în noi. Nu sunt dușmani, nici nu sunt eroi. Dacă le asculți și le înțelegi, drumul cel bun tu îl alegi. Frica îmi spune, ai grijă un pic. Șgârcenia strigă, rămâi cu nimic. Dar bunătatea din sufletul meu mă îndeamnă să fac bine mereu. Calități și defecte mână în mână fac din noi o lume mai bună. Cu busola din sufletul meu găsesc lumina chiar de negreu. Calități și defecte mână în mână fac din noi o lume mai bună. Cu busola din sufletul meu găsesc lumina chiar de negreu. Găsesc lumina chiar de negreu. Ne revedem curând în lumea calităților și a defectelor, o lume în care orice alegere contează, pentru că echilibrul nu stă niciodată pe loc. O nouă calitate se apropie. Sau un defect?